de emisiune, lasă-o să vedeți. Am fost nervoasă, zici. M-am trezit zăpăcită și... O să vedeți, păi ce zic, pentru că tu dacă nu strigai și nu te dumăneai, Păi, Ilico, ți s-a părut ție, eu dimineața tot așa strig la tine, făi. Dar vezi tu din somnul ăla, tu zici că te trezește omul. Nu, dar... A zis Ilico, nu băga piciorul, așa zi, nu băga piciorul. Eu acum, auzi, Ștefana, eu acum am auzit mult mai bine. Și tu ai zis, ioi, tu și-ai râs. Am zis, nu mai te spoli, fă și tu. Dar tu dormi, ești moartă, dar tu dormi, nu vezi că ai cremă. Am crezut că faci o farsă, știi? N-ai simțit-o pe piciorul tău pe asta? N-am simțit nimic. Ia-i am zis, lasă că n-am nimic. Ai văzut ce a zis Jean? Era așa al dracu, am ajuns și la cârcotaș. Jean cu babili. Tu poate că ai băgat de seama, ai văzut că eu nu mă zbier pe om. Când glumesc așa și zbier când să ia aia după mine, să mă bufnească cu alea. Zbier atunci să mă găsește spumit. Că nu pot să mă abțiu. Dar așa eu nu mă cer cu omul. Îl las în pace. Nora pentru mama.